Să dau drumul la cameră. Gata, poți să dai. Ține și ridice picioarele în sus. Căruții. Hai. Ciunciu. Mati. Și bătrân. Dar deja ai terminat? No, lasă să stai cu picioarele sus. Mai vreți? Lasă, îi întinde pe ea doi. Mai vreți? Nu. Uite. Cine vrea pe ăsta? Opa! Și pe ăsta tu. Și pe ăsta. Tu? Au! Și pe ăsta. Tu? Nu. Invers vroiam. No, acum regret, tu ești cel mai mic. Mai capeți și... Au! Ce m-a agățat? No, stai pup un pic între ei. Stai jos, pup. Stai jos, pup, Ani. Na, haideți aici. Hai. Acum, uitați-vă Uite. acolo, mi zboară ce nu mâncați voi. Vorbește cu ei, Ni. Hai, aici. Țiți-mi. Wow, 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 că vin jos. Ioi, curiți, uite-te acolo, suriți. Iai. Iai, ce surguț. Wow. No, gata, că m-ați. Scoală în picioare și mai cheamă. Ui cum se ridică după tine, Ni. Da. Mai cheamă cu cutia. Na, de sus. No, zi la Citi ceva. Zi la Citi ceva tu. Ani, de final. Zi de acolo cum ești la Citi ceva. Stai puțin să prind șoarecul ăsta. Ui, arată. Poate, stai că vreau să-l ofer în văzul lumii, martor să-mi fie, că... Na. Ai, țiții, am hrănit mâțele. Să fie fericite și să avem liniște. Ui, șoarecul care nu trebuie nimănui. Cum se uită cu scârbă. Pendolul lui Foucault. No, poftim. Dar ce naiba? Vă trebuie șocul. O, ce dezamăgiți ăștia. Dezamăgiți pe naiba că au mâncat.